Hei, salut toată lumea, sunt Charger Gaming și astăzi vom face un nou episod din Clash Royale. Am primit din nou Arena 3, care este foarte rău. Am primit Arena 4, dar nu a fost foarte... Cine e ăsta? Nu știu. Haideți să deschidem un chest ca în fiecare episod. Guards, Bomber, Arrows și atât. Haideți să ne batem. Astăzi nu putem deschide chiar multe, că am uitat să pun. Haide să se facă. Haide. Pun unul din ăsta că e bun. Și... Bum! Astăzi ne-am pus și balonul. S-ar putea să-l folosesc mai mult. Asta e foarte bună. Bum, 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 bum. Sper să câștig. Da, cred că câștig. Da, bum! Am câștigat. Zice acolo match over pentru ei. Pentru el. Am arena 4, ei! Din nou. Haideți să ne batem în arena 4. Wow, ce tare e! Arena 4. Unul din ăsta. Și cred că unul de ăsta. Uf. Și ăsta are dragonul. Nu e corect. Păi nu ai ce să-i faci, prietenașul meu. Skeletonul albastru. Hai mă, tu nu mai dai. Bun. Dat acolo că era... Ăla. Hai, încarcă-te. Bun. Sper că ai mei vor câștiga. Speranțe. Asta e bună dacă o pun cam aici. Pe asta nu lovesc. Asta nu poate să lovească. Și asta e bine. Nu. Nu e bine. Hai mă, mergeți. Da. Nu treceți.
Dacă îi dă prinț una. Nu, mor. Nu, hai, dă-i. Bum. Iar am câștigat. De data asta e mai bine. Câștig de mai multe. Ne jucăm o dată și pe aia cred că gata. De pe aștept să fac arena 5-a. De faină. Arena 6 nu prea. Arena 7 nu prea. Arena 8 da. Arena 9 e super. Arena 10 e da. Haideți să... Nu are, zic, la textură și chestii. Nu vorbeam de altceva. Destul de bine. Chiar dacă vom pierde, poate, eu cred că vom câștiga. Cred. Deci, dacă zice să-i dau una cu asta, una să-i dau. Nu se poate, l-are pe P.E.K.K.A. Asta nu mai e mini P.E.K.K.A, e P.E.K.K.A. Și e prea bun. Îl ai și pe mini P.E.K.K.A. Oh my god. P.E.K.K.A e prea bun. Deci, P.E.K.K.A e prea. P.E.K.K.A are cel mai tare. Mai dau una cu 116, da? Să-i dau una chestie de asta. Bun. Haide. Deci, bun. Am câștigat toate meciurile. Atât a fost și pentru azi. Sper că v-a plăcut și ne vedem data viitoare.